E firesc ca fiecare să-și dorească să fie cât mai bun pentru copilul lui. Și mama și tata, la fel, încă de când s-au gândit și și-au imaginat copilul, cumva îl vedeau perfect. Și se gândeau să-i dea, nu știu, tot ce n-au avut ei în copilărie, tot ce visau în copilărie. Însă, în momentul în care apare o presiune și simți presiunea aceea, deja nu mai ești într-un echilibru. Pentru că uiți, de fapt, de meseria ta sau datoria de a fi părinte și de a îndruma acel copil și la fel uiți și de copil, de psihicul lui în toată această tevatură de a fi perfect, de a face totul ca la carte, de a urmări moda sau care mai sunt, nu știu, noile trenduri în parenting. Și de fapt echilibrul și instinctul acela biologic de a-ți apăra copilul, de a-l îndruma, este uitat. Și, de fapt, asta duce la un dezastru care pleacă pe urmă, se transformă într-o anxietate. Copilul resimte anxietatea, mama se gândește că nu e mama aceea perfectă, așa cum visa, cum trebuie să fie, cum și-a propus pentru copil, tată la fel și lucrurile se transformă într-un haos. Păi tot începe cu noi. În momentul în care uităm de noi și ne ghidăm după altceva și nu ne mai ghidăm pe propriile instincte, atunci când ai un copil, primul lucru, dincolo de orice, trebuie de fapt să vezi, domne, ce simt eu legat de acest copil. Să nu mă iau, nu știu, după orice carte sau după toți specialiștii. Cum văd eu copilul ăla? Cum îl simt? E bine copilul sau e ceva în neregulă cu el? Și apoi, bineînțeles că sunt toți ceilalți din jur. Dar, într-adevăr, este o modă mai nou. Moda de a nu frustra copilul, de a avea copilul perfect, de a fi cumva, avea copilul acela care poate să-și exprime toate emoțiile și sentimentele oricând, oricum. Numai că părinții nu mai fac lucrul acesta. Cumva sunt așa într-o fericire totală, totul este minunat, oricând, de dimineață până seara, familia perfectă, dar copilul poate să fie, bineînțeles, furios. Și atunci este cumva ceva nefiresc. Părinții sunt, așa zici, fericiți, copilul este furios, că totuși e la vârsta la care poate să fie furios, să-și exprime nemulțumirile, dar nu există un echilibru. Tot acest amalgam de emoții, de trăiri. În primul rând să nu uite de ei și să nu uite nici de copil. Să se gândească așa de 2-3 ori la ei, la interiorul lor psihic, la emoțiile lor, apoi la copilul acela și momentul în care nu mai pot face față, să ceară ajutorul. Fără rușine, fără ideea că au dat cumva greș în încercarea asta de părinte, că nu e ceva ușor. Nu, nicio carte nu vine cu o rezolvare. Sunt într-adevăr multe sfaturi, dar care nu se pot aplica. Fiecare ia de acolo ce îi se potrivește. Și atunci, în momentul în care nu mai pot, e de preferat să meargă la un specialist. Și să discute cu acela.